tuturor și bine v-am găsit la al treilea episod din seria mea la Counter-Strike Global Offensive. Sunt aici alături de un prieten. Salut! Și dacă vă place, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați și de ce nu să dați și un share, ca să vadă și prietenii voștri. Și cineva îmi trimite mesaje pe Skype. Stați 2 secunde. Da, scrie Cosminul. Ok, n-are treabă acasă. Stai așa, stai, nu mă omoră. Acum, hai. O să-ți dau de mori. Ba, nu? Băi, da, eu nu te văd. What the fuck? Deci nu trebuie. Unde te-ai băgat? Ia stai să încercăm o fază. Vedem dacă ne iese. Încercăm chestia asta. Opa! Ți-am dat ceva? Da, Oh my Foarte. god. Oh my god. De-abia 15 HP, nu cred. Mi-a luat el repede USB-ul. o să vezi cum dau că el. Ia stai să luăm un FAMAS. Ok, și un de asta eu cred că e de ajuns. Și de-abia aștept să fac rank 3 pentru că am luat contul ăsta de la 0 pentru că am vrut să vedeți cât de mult o să cresc și cât de bine o să joc. Glumesc. Și unde ești? Dacă tu plantezi, eu mă împușc. Singur. Oh my god, ce cap. Mă bați. Eram sigur. Joci tu cu Asimovul repede. Aoleo. Ok, am verificat ceva. Așa. Stai să cumpăr și eu. Bă, dar n-am bani. Asta e viața. Mă omor tu repede. Sclavule. După mai jucăm și un meci la... Jucăm ce vrei tu. Oh my Mamă, ce god. urât am dat. The spray is real. Ce armă aveai? Opa. Dă-mi-l mie. Uitați aici ce skin. Pui mâna pe arma mea. Vezi că am murdărit-o puțin. Aoleu. Ia uitați ce frumos e. Uitați cât de frumos arată. Ești Oh my god, ce spray. Cezar, microfon, telefonul de lângă calculator. Te-ai dus în B? Oh my god, unde erai? Ninja plant. Păi ninja, dar tu unde erai? În spatele tău. Oh my god, ce... Am plantat bomba acolo, un smoke la care l-am am dat. văzut. După am luat-o pe la spate. Oh my god. Am sărit la tine. Cezar is pro. Să tu. Oh, bă, dar cum vezi? Au. Ce să fac eu cu 2 HP? Oh my god. P90 is real. Asimov, uitați. Puțin julit. Ce stare? File testing. N-aveai bani de unul mai scumpă? Atât a venit salariul. Deci ai furat portofelul mai câteodată dimineață și te-ai dus să-ți iei skin-uri pe CSGO. Aseară. Aseară? A. Mhm. Și mai câte ce-a zis? Sau mai furat? N-a văzut. N-a văzut încă. A, încă. Oh my god, le-am luat flash-ul. L-ai luat? Ia vezi, îl iei? Îl iei? Îl iau? Nu. L-am luat Deci? așa. Am luat puțin de tot.
Și acum. Și acum. Haide, Ia mă. uzi. Planting the bomb. Bă, n-ai cum. Mă, da? Ce stă omul împit? Știi că planting the bomb. Oh, ți-am dat cap! Ți-am dat cap, nu cred. Am auzit capul. Mă, așa ceva nu-i corect. Nu-i normal, mă, așa ceva. Mamă. Mamă? Ce-i cu S-a mamă? tras acolo. Ia să-ți iau și o grenadă sau ceva. Mâine mi-e un AVP. Ce avea pe? Cordicera. Ăla mi-l dai mie. Nu, că mi l-ai promis, mai știi? Bă, cum m-ai dat așa repede? Păi, așa dau eu cu AVP-ul ăsta. E botezat AVP-ul ăsta. Și o să facem 3 din 3. Adică în fiecare episod o să facem câte o rundă. Și care câștigă 3 meciuri. 3 meciuri, deci el o să fie cel mai bun la CSGO. Dintre noi doi. Deci dacă vă place, nu uitați să lăsați un like. Oh my god, pentru că chiar mă chinui să câștig aici, dar nu prea reușesc. Pentru că am filmat mai devreme un episod care mi ieșea chiar foarte bine. Nu cred. Mi ieșea chiar foarte bine, dar a intervenit o problemă. Era scor pozitiv pentru mine. Dar, na, asta este, ce să facem. Vii tu repede Nu și știu mă ce să-mi omori. iau. Chiloți. Uite să-mi iau acau. Oh my god. Nu cred așa ceva. Cred așa ceva. Au! Am încercat să-ți dau o lamă, Uite, dar te tot Ce învățai. vine el pe la Am spate, încercat bă. să-ți dau o lamă, dar mi-era că mă iei. Și na. Ok, hai. Pentru că m-a enervat un eu AVP-ul. Nu AVP-ul. Hai mă, ia-ți AVP-ul, ce poți să-mi faci? N-am fără să te omor. Bă, ce nab sunt. Am auzit ceva. Ai auzit prost. Și cred că o să faci ceea ce cred. O să fac ceea ce nu crezi. Da. Sau nu? Ba da, asta am crezut și eu. Nice. Ok, Mă supăr și mi-au penalti. deci încep să-mi revin. Da. Da Las sau că- nu? Hai să vedem cum cade smoke-ul ăla. Da, foarte prost. Eram sigur că acolo vii. Nu, am luat și flash-ul. Oh, Wow. oh. Ce-a fost asta? Stai Ce-a să verific fost ceva. stai. Vezi că verific Verific. ceva. Așa, ok, gata, merg toate. De ce n-ai verificat puțin mai mult? Că o să fac uite asta. Dar mă enervează butoaiele astea. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Au! Oh. Hai! Am un băiețel.
Seamănă cu Cezarel. Uite ce frumos. Mamă, câți Bam. bani ai? Câți bani am? 9000 și Milion. ceva. Smoke-ul ăsta nici nu știu dacă îl dau bine la loș și la vrăjale ca să fie acolo dat. Și am dat o smoke foarte bine. Pe bune? Da, și că tu minți. Ia-l. Bă, în dinți mi l-ai băgat. Și aici vorbesc serios. O știi pe asta? Da, o știam. Ah, vii tu repede cu P90-ul. Mersi, David. N-ai pentru ce. Cică Ace. O să arăt eu ceva ce tu nu știi. Pe mai e o rundă și gata. Dacă pierd runda asta, cred că o să-mi șerg canterul. Și Minți. vorbesc serios. Foarte, N-am cum să pierd. foarte. Au! Ma, Ce-ai făcut, Cezar? bă, știam că face așa, bă, dar nici chiar așa. Ți-am spus că nu o să pierd runda. Bă, o pierzi. Că zic eu. Tu zici prost. Eu nu zice prost. O știi pe asta? Ah, lol. Bine că nu l-am luat. Nu, atât de aproape să te bagi. Deci da, cam atât cu acest episod. Eu am fost Cătălin Pro. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!